tuturor, după cum vedeți, ne aflăm în fața stadionului municipal din Bacău. Ne-am gândit să vă prezentăm puțin ce a mai rămas în momentul de față din FCM Bacău. Da, dacă în urmă cu câteva luni vă arătam cum arată stadionul pe exterior sau ce a mai rămas din gazon, dacă putem spune așa, din suprafața de joc, haideți să vă arătăm și cum arată înăuntru stadionul, pentru că am primit niște imagini de la anumiți fani de-ai noștri și am zis să vedem cu ochii noștri cum arată stadionul pe interior. Haideți să vedem! După cum vedeți, suntem într-una din încăperile stadionului municipal din Bacău. Cred că aici era secretariatul Tibi. Da, pentru că vedem foarte multe acte, multe casete video de la partide din Liga 1 și chiar și Liga 2 din anii 90 și anii începutul anilor 2000. Foarte multe acte, după cum ai zis și tu, sunt foi de transfer, sunt documente ale jucătorilor de pe vremea aceia care evoluau atunci la FCM Bacău. Da, după cum vezi, sunt inclusiv radiografii, adică sunt inclusiv acte medicale. Semn că aici era o întreagă activitate la vremea respectivă și, așa cum îți spuneam și când am intrat aici prima dată, uite-te cât de modern era pentru vremea respectivă, adică arăta foarte, foarte bine. Am văzut ce condiții aveau jucătorii Bacăului în propriul vestiar. Aveau o piscină, aveau o saună, condiții excelente pentru nivelul fotbalului românesc, dacă stai să te gândești de acum 20-25 de ani. Da, era practic mediul propice pentru performanță. Chiar da, adică la ce condiții am văzut acum că erau așa în interiorul clubului, chiar pot spune că FCM Bacău trebuia să fie o echipă acolo în prima jumătate a clasamentului, cu siguranță, în Liga 1. Probabil nu a mai existat interesul pentru aceste acte sau pentru aceste casete video, pentru că au fost lăsate efectiv de izbeliște aici. Și să fim serioși, poate intra oricine să vină să le ia sau să le distrugă și, sincer, e păcat. Am văzut câteva casete cu meciuri foarte importante. A, atât ale echipei băcăoane, cât și ale celorlalte competitoare din Liga 1 de la vremea respectivă. Avem, exact, am văzut Dinamo Rapid. Da, un Sportul Dinamo, încheiat exact. 5-6, adică sunt niște meciuri care sunt momente zero pentru fotbalul românesc. Da. Și așa cum ai spus și tu de acte, gândește-te că ele au rămas aici exact cum s-a întâmplat în acea ziua Z, dacă am putea să-i spunem așa, când efectiv nu s-a mai permis jucătorilor să se antreneze. Ai văzut când am urcat aici și carnete de la diversi jucători. Adică e clar că s-a întâmplat ceva aici subit, în mod subit, care a ucis practic ceea ce reprezenta FCM Bacău pentru... Exact, și probabil de asta au și rămas toate actele aici, pentru că nu s-a mai vrut. Dacă nu li s-a mai dat intrare liberă, nu au mai avut cum să vină să salveze cumva ce e aici, pentru că totuși sunt documente care ar trebui arhivate. Sunt documente cu date personale, sunt documente venite de la Federația Română de Fotbal de la acea vreme. Legat de imaginile surprinse de la stadionul municipal Bacău, am cerut câteva opinii din partea unor personaje importante ale istoriei recente ale fenomenului FCM Bacău și nu numai. Spuneți-ne, vă rog, ce sentimente vă trezesc aceste imagini pe care tocmai le-ați văzut? Păi, sincer, sentimente de furie. Nu par furios, încerc să mă abțin, dar eu zic că nu este normal ca în 2021 să avem așa ceva în centrul orașului. Și nu mă refer aici la faptul că existau tone de mizerie, ci un punct care cândva reprezenta sportul băcăuan, stadionul din Bacău, arată în acest hal. Vreau să vă spun că sunt imagini dureroase, foarte dureroase. Dacă pe stadion a mai fost, pe teren, uitați, văd niște imagini de pe la saună, de pe la bazin, de pe la recuperare, de pe la refacere, de pe la sus, de pe la birouri. Acolo n-am intrat și văd aruncate niște carnete și pozii de ale noastre mă întristează foarte tare. Deci, pentru fotbalul băcăuan, vă pot spune că de aici ar trebui să plecăm, de la refacerea stadionului. După care putem vorbi despre refacerea echipei și readucerea ei în primul eșalon al fotbalului românesc. Da, sincer, nu știu, m-ați răscolit. Dar să știți că
chestia asta mă ambiționează să, să facem demersul mai departe și să, să-i facem să înțeleagă că acest stadion trebuie renovat, această echipă trebuie readusă în prim plan și sportul Băcovan trebuie readus pe linia de putere unde era încărcat în primele 3, 4, 5 și toate secțiunile sportive de se poate. Să nu spună mie cineva de oraș că nu se poate, nu se vrea. Da, din păcate e realitatea, o realitate pe care ne este greu să o recunoaștem. Eu aici am început fotbalul, aici am jucat primele 50 de meciuri ale mele în Liga 1 înainte să plec la Steaua. Și a fost casa mea, a fost stadionul unde de la 8 ani am fost copil de mingi aproape săptămână de săptămână. Da? Deci de la 8 ani până la 22 când am plecat, deci 14 ani de zile, practic cam săptămână de săptămână am fost pe stadion. Când vezi că leagănul ăsta s-a dărâmat, dacă pot să spun așa, este trist. Pentru că aici sunt ani de muncă, ani de muncă depusă de acei oameni care au iubit fotbalul și au creat acea infrastructură frumoasă, ani de muncă pe care i-a depus cel care la un moment dat a fost edil orașului și patronul echipei, Dumitru Sichelariu, ani de muncă pe care i-au depus toți cei care au avut antrenori de la copii și juniori până la echipa mare, ani de muncă depuși de către jucătorii pe care i-a avut clubul. Dacă se poate să ne împărtășiți una dintre, nu știu, cele mai frumoase amintiri pe care le aveți de aici, de pe stadionul municipal. Sunt foarte multe lucruri frumoase pe care le-am trăit la club, de asemenea aproape 10 ani. Da, printre altele, dacă e să vorbim de infrastructură, atunci când am inaugurat Nocturna și am fost onorat să jucăm cu Galatasaray, echipa antrenată atunci de Mircea Lucescu, acel gol care a făcut senzație în lume, acel gol din farfică dat de către Cătălin Cursaru la o victorie fantastică împotriva lui Dinamo, care avea în poartă atunci pe Lobonț. Sunt multe lucruri frumoase. Faptul dacă e să vorbim așa, că printre jucătorii crescuți în club l-am avut și pe actualul președinte al Federației, Răzvan Burleanu. Spune-mi, dacă ar fi să alegi cele mai frumoase amintiri ale tale pe acest stadion, care ar fi alea? Toate. Nu aș putea să spun undeva în rândul amintiri pe ceva. Toate. De când am pășit pe acest stadion, de când am fost ales liderul suporterilor, bine, lăsând tinerețe, dar din 99 și până s-a terminat, toate amintirile sunt frumoase. Deci toate sunt de tot în rândul ce am trăit acolo pe stadion. Iar văzând aceste imagini acum, însă cred că voit s-a ajuns aici, pentru că nu pot să cred așa ceva în atâția ani de zile, la trei administrații deja, să lase paragina în asemenea stadion. Și nu pot să cred că pot să fie chiar așa de lăsător, nu pot să-mi dau seama ce a fost în mintea lor când au adus stadionul ăsta în asemenea hal. Nu pot să-mi dau seama de unde arăți asemenea imagini, pentru că, vă spun, am lacrimi în ochi. Eu am trăit momente foarte frumoase în aceste locuri și acum când le vezi, nu-ți vine să crezi, adică câteodată te apucă impulsul ăla de furie și să faci o chestie la nebunie, știți cum se zice, dar nu mai avem mari tinerițe și... Că s-ar putea face multe, să știi, și eu apărim pe primele pagini ale ziarului. E foarte ușor să faci rău ziua de astăzi. Dar noi am încercat și în ultimele luni de zile acum am încercat să avem un dialog și să ajungem unde trebuie, să înțeleagă că Bacău are nevoie de acest stadion, Bacău are nevoie de sport, Bacău are nevoie de fotbal, de handbal, de volei și așa mai departe. Dar nu în condițiile astea, să tot vii să promiți atâția ani de zile și vedeți și unde ați ajuns. Nu se poate așa ceva, deci nu se poate așa ceva. Care credeți că ar fi concluzia pe care o putem trage după ce vizionăm aceste imagini? Concluzia este că... Cert, stadionul din Bacău cred că a devenit ținta unor promisiuni imobiliare. Efectiv a fost lăsat în paragină tocmai pentru a avea un motiv de a distruge stadionul. Asta e singura mea concluzie pe care pot să o trag. Speranța mea, sincer, vă spun, stă în mediul privat.
câțiva oameni de afaceri care zic eu că pot fi mobilizați și pot face ceva pentru Bacău. Dar, repet, e nevoie de proiecte serioase, de lucruri făcute cu cap. Eu zic că de acolo ar trebui plecat, de la primărie, prima dată, nu? Ca să urnească odată căruța asta, ca să putem reface stadionul și după care să facem echipă de divizia. Prima dată și prima dată să refacem stadionul ăsta. E jalnic, vă spun sincer, e ceva care v-am spus, uitați, eu astea n-am fost înăuntru. Uitați, casete video, cred că sunt cu noi, care ni le punea nou înaintea meciurilor foarte importante. Carnete aruncate, uitați, ceva care e, vă spun, e dureros. E dureros. Chiar dacă ne doare și mulți dintre noi spun, mamă, cum să dărâm stadionul și să faci altul? Sau dărâm atele stadioane Wembley și s-au făcut altul. Da? Adică sunt multe... Eu zic că e clar că cu acest stadion, văzând aceste imagini, nu mai e ce să faci. Este clar că trebuie dărâmat. Și la momentul când se va hotărâ dacă se va construi un stadion, ideal ar fi să fie pe aceeași locație, pentru că este în centrul orașului, este ușor accesibil. Asta este, practic, este tragic. Eu țin minte, adică când am fost eu, când jucam la FCM, terenul 2, vechiul Știința, da? Îi spuneam noi Știința, era biliard, era împrejmuit. Terenul 3, care era liceul, era terenul liceului de sport, la fel biliard. Era zgura, da? Care zgura era folosită mai mult pentru aruncarea discului, aruncarea ciocanului. Erau terenuri de tenis, dar erau, adică le puteai cel puțin diferenția, care și cum sunt. Acum vedem o toloacă, oriunde te uiți, vezi același lucru. Dar am înțeles că lângă acum se ridică un bloc de 13 etaje, exact garden, cu terenul de tenis. Și probabil și pe terenurile astea la fel se va întâmpla mai devreme sau mai târziu. Reprezintă începutul carierei mele și visul de a juca pe stadionul unde am copilărit. E dezolant. Când vezi aceste imagini, doar sper, dar vedem că sperăm de ani de zile și nimic nu se întâmplă. Ce este trist că această oază de sănătate, dacă o pot numi așa, care era stadionul central, pe lângă ce era lângă stadionul central, această oază de sănătate astăzi nu mai există în Bacău. Și acest leagăn al fotbalului dispărând, dovadă că a dispărut și performanța. Nu există nici voință, nici interes. Pentru că eu am avut ocazia și să discut cu fostul primar al Bacăului, care îmi spunea că vrea să facă un stadion de 14.000 de locuri. I-am spus la etapa respectivă că opinia mea ar trebui să facă un stadion de 18.000 de locuri la Bacău. Putea să-l facă comercial. Spuneam că pot să-l facă gen mall, adică de spații comerciale de jur împrejurul stadionului, cu microhotel, cu centru spa. Da, a rămas o discuție și de la, cred că deja au trecut aproape 3 ani de zile și vedem ce mi-ați arătat voi aici, repet, un lucru trist și așa cum mi-a făcut plăcere să vă revăd, pe de altă parte m-a întristat, pentru că o parte din viața mea, o parte din munca mea s-a regăsit în acest stadion și au împreună, repet, cu foarte mulți oameni care au fost lângă echipa. Tibi joacă în prima divizie, pe prima scenă a fotbalului românesc, a debutat pentru echipa națională. Visați că într-o bună zi Tibi să fie titular pe postul său la echipa națională și să joace pentru echipa din Bacău? Pentru echipa din Bacău aș dori să joace, dar nu știu când și nu știu dacă s-ar ajunge până acolo. Astea, imaginele astea ar trebui să le trimiteți dumneavoastră la cei care ar trebui să se ocupe de numai de fotbalul băcăuan, de sportul băcăuan, la toate sporturile ar trebui. Aș vrea să vă întreb, în primul rând, ce sentimente vă încearcă când vizualizați astfel de imagini? Ca orice casă părăsită, așa arată, e dezolant. Nu s-a mai atins nimeni de acest spațiu de mult timp. Da, după cum se vede, au rămas și foarte multe documente care ar fi trebuit arhivate chiar.
și e foarte multă mizerie acolo. Nu știu, poate trebuia luat în calcul în ultimii ani și o igienizare a spațiului? În mod normal, tot patrimoniul public trebuie întreținut, inclusiv clădirea, dar inclusiv toate spațiile. Am făcut anul acesta o igienizare masivă acolo, în jur, și au fost scoase camioane întregi de gunoi. Vreau să vă rog să ne spuneți o concluzie după ce ați văzut imaginile acestea, cam care e situația la fața locului și ce planuri are primăria în privința asta. Planurile mele sunt exact cum le-am anunțat, de a găsi cu toate eforturile administrative și juridice o cale de a reabilita acest stadion pe locația actuală. Avem demersuri făcute până în acest moment, au fost dificultăți din partea altor autorități, am reușit să le depășim pentru moment, sperăm că nu vom fi blocați în următoarea perioadă. Eu depun toate eforturile pentru a găsi o cale să avem un stadion nou. Și o să vă țin la curând cu primii pași concreți care se vor întâmpla, se vor concretiza. Am înțeles. Mulțumim foarte mult. Și eu vă mulțumesc.